Salutări, lume! Și bine v-am găsit și astăzi la mulți ani 2015 și la mulți ani și voi, că acesta este Crăciunul, dar astăzi cu o super epică mapă și sper să vă placă. Crăciun fericit la toată lumea și hai să începem. Mapă super tare, da, și hai să începem. Deci am să... Ce face asta? Nu. Au. Asta nu arde. Nu arde. Au. E modul. Nu, nici gând n-am. Îl las acolo. O să iau o sabie de diamant, să o omor. Eu nu credeam că o să fie așa. Așa, și mi-a luat și mult din viață, da? Avem un ceas, avem un pic de mâncărică, hai să mâncăm. Și să stăm aici. Ne apărăm de zombiul ăla. Da, hai să trecem. Magazin oficial Minecraft. Hai să intrăm în el. Și aici. Hard bake. Cred că e pentru bătaie. Pește. Roast lemon. Cooked chicken. Battle enchanting. Baked potato. Stick asta. Și una sword. O, da. Hai să dau cu Battle Enchant și să îmi pun și Hard Bake-ul, că și el este important. Haide, Battle Enchant, yes! O, da, avem level 15 puțin. Nu trebuie să am cam mult. Da, haideți! Și acum cred că cât îmi dau și ceva în nas, așa. Da. Stați să-l suflu. Da, toți. Da. Aici este enchant, spune. Hai. Nu. O să mă luăm niște sticuri. Pentru că, nu știu de ce, dar suntem, mi se pare pe normal vreau. Enchant, aici putem să reparăm prostiile. Nu, să le denumim. Asta e silver coin, gold coin și diamond coin. Așa, o mogo. O, da! Ce aici? Comoară. Divine helmet. Comoare. Hai să văd ce era. Nivelul 1. Un pic de parcurs. Foarte simplu. Așa. Ăla era, ce era ăla? Nivel 2. Așa. Nivel 3. Tot ce am zis. Pot să-mi fac enchantul ăla. Fuck this. Haide. Bye! Și cred că o să scriu water. Nu există comanda asta?
Nivel 4. Apă. What the heck? What the heck? Ce mult? Ce aici? Water breathing. Avem water breathing. Putem să stăm în apă. Ar trebui să-mi iau milk ceva. Stați. Game mode. Un milk ceva. Să-mi iau mereu când termin cu astea. Îmi iau destule. Gata, cred că e de ajuns. Așa. Haide, uite. Eu am recuperat, cred că, comarul ăsta, Omogo. Știi că 14, da, uite că putem să facem un trade cu el. Knockback 1. Avem level. Mai bine zic să caut o sabie mai bună. Da, hai, una mai bună. Așa, ce... scuzați-mă, acolo este, da. Insula Craniul. Înseamnă că trebuie să mergem pe insula Craniul. Uite, doi wood. Cred că trebuie să facem o bar, da. Un boat. Și hai să mergem cu el. Oh my fucking... Haide, nu, colo, nu. Hai că merg eu așa. Așa. Uite. O să arunc eu prostiile astea, sticuri și lemnul. Așa, nivel 4. Cred că o să iau una. Da. Hai. Bum! Yes! Din prima! Hai să folosesc milk-ul. Nu. Milk-ul. Stick. My fucking... Avem un bucket de umplut. Așa, hai să pot să-l aruncăm. Pe bucket-ul neumplut. Bun. Uite că de asta. Și de una... Vedeți? Că puteți să găsiți unele mai bune. Knockback 1. Yes! Pun! Suntem tari. Oh my fucking... ce avem? Chain. Ce tare suntem. Tare. Cool. Cred că o să le iau pe tot și restul care îmi rămâne să las și văd că vor să-mi distrugă baza. Așa că o să le distrug eu după ce prăjesc eu porcurile astea. Și aici pentru astea, aici pentru fish și aici restul pentru roast lemon. Până atunci, cred că o să așteptăm. Și cred că o să pun un clipuleț. Hai să zicem... Hai să vă uitați. Că mă uitam și la asta. And show you what you can do with them. So let's break these out. Oh my god, he's on a run. We need to tame this one. So if you go up to it and right click it with the appropriate item, you will get into this slime and it's really, really big compared to what it used to be. But it's not as big as a normal master sheet.
So if you right click it again, these stats come up, and they're a bit scrunched up on my screen now. I'm not sure why, but it shows you the health. Așa, haide. S-au făcut doar 1, 2, mai 1. Mai sunt câți slam. Câți. Mai sunt slam-urile. Astea le lăsăm aici. Mai sunt, hai să lăsăm. Și le las și eu încă. Așa, haide. Prăjește-mi! Haide! Știu că vrei. Pe astea le las. Bă, pe astea le las. Haide! Să începem. Oh! Mini boss! Ia, vreau să văd. Ce? Ah! Oh my fucking! Oh! Oh, these fucks! Holy! Trebuie să mergem înapoi acolo. Repede! Credeam că nu o să fie așa. Și nu vreau să ardă. Dar e cam greu. Parcă nu trebuia să fie. Adică e modul. Uite. Uite itemele. Hai să-i omorăm totuși. Că te-au omorâți. Sper că nu ne scade din sabre. Trebuie să-i omorăm. Și ăsta e un clock infinit, ceea ce îmi place. Că chiar funcționează cum mi-am dorit eu să funcționeze. Și hai să mă omorăm. Nu știu. Dar eu știam că trebuie omorâți. Și orice zombie care pică de aici. Mai sunt 52 grămadă și o grămadă. Și acum trebuia să plecăm de aici. Pac! Și trebuia să-l salvăm pe prietenul nostru. Parcă. Game Zero. Haha! Parcă. Oh! Enchanting! Oh, iron! Diamond! Și o cască mai bună. Așa! Suntem și mai și cobblestone de reparare, cred că la prostia asta a noastră. Da, ne-a reparat-o full. Și dacă dăm acum cu looting? Da, looting! Yay! Nu, by Sonic Original. Ajutor! Bla bla. Așa, dacă am folosit-o pe cea de udă. Aha, proștilor! Aha! Acum ce mai este? Au! Tu ia! What? Hey, ăsta e un boss. Oh, what the heck? Au! Nu aici. Oh! Fucking! Oh! Mort. Avem 4 tenete, am uitat să le distrugem baza. Dar nu o să le distrugem pe ăsta și o să le aruncăm că trebuie să le distrugem. Da, haide. Lasă. Hai, 3, 2, 1 și... Boss. Până ne pică ceva. Un flint and steel. Mi-a picat un flint and steel? Game mode 1. Ai, băi!
vrea să ne pice un flinte în stil, parcă, dar nu cred că știu cum. De nu a picat. Și puneți asta. Este sabia la vedere. Așa, milk me. Cică milk me. Plecați de aici, plecați. E modul. Trebuie să le dau foc, așa, de asta am pus flinte stilul, că eu am creat mapa asta, pentru a le da foc, să moară și eu să câștig. Și după aia trebuie să-i dau foc gigantului ăsta, foc. La gigantul foc. Așa că haide, dă-le. Și îți dau foc și ție. Haide, mor. Și am pus și eu pe aici și haide să îi omorâm. I like you. Cooked potato. Uite. Potato. Cooked potato. Uite, fier! Am găsit fier! Adică fierurile și astea ne aduc foarte bine. Ne ajută să primim... ăla cumva e un giant? Nu e giant. Omorâți-i! De ce nu moare? Că este ploaie, băi, ploaie. Ar trebui să-l omoare pe foc. Un pic de fail, dar faza asta cu monștrii, acum cred că nu mai suport. Cred că mă adăpostesc undeva. Așa, haide, omorâți-i! Le iau din viață. Omorâți-i! Și acum focurile astea, de ce nu se sting? Că stau pe Netherrack. Și când stau pe Netherrack nu se sting niciodată. Haide, omorâți-i! Cred că s-au spawnat toți. Da, s-au spawnat toți. Ăsta mai are aici. De spawnat. Ups. Acum că am spart un redstone și nu se mai... Acum trebuie să câștigăm. Emoții. Ai, băi! Da, super mapa, cred că vă place. Totuși cu lagul atâta de gigant. Și cu atâta experiență moartă pentru nimic. Da, și vă dați seama ce am pierdut eu atâta timp, ceva, nu știu ce. Nu știu, da, e greu. Oh my fucking... Ar trebui să-mi dau armură bune. Fucking this shit. Și caută ăla lângă mine. Haide să eu mai reușit. Și avem looting și văd că se mișcă mai greu, ceea ce e bine. Că nu se e mai așa de greu. Dar nu mă mișcăm foarte bine. Și dacă mi se termină sabia, nu știu ce facem. Cred că o reînnoim. Uite, iron. Bani. Și
și experiența este bani. De fapt, hai să fie experiența bani. Câtă experiență, că asta o dropează orice mob și... Au, trebuie repede să plec, repede să plec. Repede. I'm on here. Unsprezece. Hai, tămele. Așa. 11. Vreau 11, repede. Mă moară ăștia. Că nu mai am multă viață, mamă. Ar trebui să mănânc ceva. Uite un... Haide, sunt mort. Cred că sunt mort. Yes. Da. Oh. Yes. I'm on. Mai sunt ceva, cred că. Au. Aici sunt mulți. Aici am pus vreo câteva spatule. În toate dispensele și nu le-am mult. Oh my fucking. Cred că aici știu cum să mor, dar o să trească să construiesc chestia asta și mapa asta. Da, hai să... Bă, cu TNT-ul care l-aveam. Puteam să-i distrugem. Haide. Hai, pune-l, David. Puteam să-l distrugem, dar eram noi acolo și ne omora instant. Și toarță. Haide! Screenshot! Cum să morți? Screenshot. What the heck? Ce nu mor? Uite, bobui! Sper că sunt morți toți. Nu sunt morți. Chiar toți. Alții sunt morți. Oh my fucking... Haide să noi să primim experiență. Da, haide. Deci, chestia asta care vă zic eu acum e chiar mai chiar decât orice. Uite-o putin. Așa, hai să ne... Băi! Vă dați seama ce m-a omorât? La ultima inimă m-a omorât. Băi! Aia nu se pune! La ultima inimă m-a omorât. Puh! Așa! Să luați foc, vreau. Trebuie să zice așa. Emoții, vreau. Doar copii mor. Copii. Are ingot, are, n-aveam decât golduile alea și prostiile. Uite, acolo erau cornile. 3 silver coin, pe nu știu cât. Uite și aici. Chestie. Da, haideți să vedem. Nivelul 1 la al doilea parcurs. Aici. La stânapă. Au. Pleacă. Da, cred că vă place.
Sper că vă place mapa. Mor căcatul tău, zombie. Ai, băi! Mulțumesc! Oh, yes! Splash ball, yes! Băi, acum a fost lag! Acum nu vă mint, a fost lag! Gata. Haide că nu mai avem mult. Haide, sar, boom! Yes! Văd că nu mai. Asta trec cu shift-ul? Trec cu shift-ul? Da, trec cu shift-ul. Yes! Pshu! Next level și cu un parkour. Haide! Nu mă dea asta. Yes! Avem un fire charge. Cu asta ce că poți să arzi. Poți să-i dai să-l omori. Ups, nu pe aici. Aici ăsta. Așa. După sign mai înseamnă. Așa, sign. Așa. Push on flipping. Așa. Hai. Puc. Yes! Nu, mă cac pe mine. Bă, acum serios, mă cac pe mine. Deci se poate jump boost. Dar poțiune. Mă cac serios pe mine. Cine poate să inventeze așa ceva? Cam pe Minecraft-ul să aibă lag. Bă, înțeleg și eu dacă e pe o versiune veche cu Minecraft lag. Da, dar pe ăsta 1.8, hai serios, ăsta nu ar trebui să aibă. Și știi ce? Cred că știu de ce. Așa. Mama, da asta. Haide. Am pus pentru nu știu cât. Și mă sunt din scări. Mă iubesc scările. Nu. Nivel 2, haide! Ok, stați să mai mâncăm ceva. Și cred că acum o să apare, când o să editez eu, o să apare aici la 2, nivel 3. Așa, nivel 3.
acum nu mint. Așa o să fac când o să editez. Serios. Așa o să fac. Final boss. Bă, eu pun niște fire charge. Așa. Wow, avem slowness. Eu am pus fire charge să-i distrug nori. Haide, dă-i una! Nu pot să... Vedeți? Hai, tentacule. Pu, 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 pu. Mi-a place așa să dau. Pu, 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 pu. E timpul pentru TNT și hai să nu beam un milk. Yes, yes! Am murit! Yes! Yes! Așa! Sper că ți-a plăcut, succes și ai câștigat. Joacă alte mape de ale mele, ia puterea restabilirii și aruncă în lume ca să se ducă puterea rea. Yes! Haide! Da, sper că v-a plăcut și această mapă. Super, super. Mai să ne aruncăm tot. Oh. Și ci că control Q ca să arunci nu știu ce. Control Q, uitați de ce. Control Shift Q ca să, nu, Control Shift Q ca să arunci tot itemul. Pe mine nu mă deranjează. Control Shift Q, Shift Q. Gata, acum am spus și cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Și să dați subscribe, toți cei mai buni și să mai ziceți ce mapă și dacă vă întrebați ce nume are această mapă, se numește Escape, căci foarte multe lucruri interesante și până la și la revedere!